am 42 de ani, sunt membru promotiv în Clubul Stănucă Vasile, sunt și președinte al acestui club. Mă bucur că am onoarea să vorbesc după domnul Dan Popescu, care, după mine, cred că e unul din seniorii columbofili al columbofiliei din România. Sunt membru co-fondator al Uniunii Columbofilor Profesioniste din România. La data înființării eram membru în Clubul de la Cluj. Am plecat la un număr foarte mic de columbofili. Nimeni nu credea în noi. În decursul anilor am reușit să îmbunătățim regulamentul, RRS-ul și iată că sala e plină, suntem 4.000, asta înseamnă că ne dezvoltăm, deci suntem pe drumul cel bun. Ce pot să vă zic? Dumneavoastră aveți azi ocazia să împletiți prin alegerea dumneavoastră tinerețea și entuziasmul unora dintre noi cu vârsta, cu experiența în vârstă a unora dintre candidați și să faceți această uniune să meargă pe drumul cel bun în continuare. Ca și antevorbitorii mei, zic că trebuie să lăsăm deoparte ranchiuna, râca, invidia și să fie într-adevăr un fel total între membrii UCPR. Cel mai bun să vină. Vă mulțumesc!